Să spună bună ziua tuturor. M-ați citat, doamna ministru, și m-am simțit obligat să iau cuvântul. Să vă împărtășesc într-un lucru care s-a petrecut în ultimele 6 luni, referitor la orașul București. Nu eram vizați în perioada de până în 2007 de vreo amenințare privind PM10. PM10 e un termen foarte tehnic, e vorba de praful din atmosferă. În ultima corespondență pe care am avut-o cu Comisia Europeană, Ministerul Mediului a primit un avertisment privind comunitatea urbană a Bucureștiului. Și atunci am făcut și noi niște săpături, niște investigații, să știm de unde a ajuns Bucureștiul să aibă o problemă cu praful în atmosferă. Sigur, pe lângă defrișele care s-au petrecut, pe lângă extinderea orașului, pe lângă faptul că Bucureștiul este oraș de câmpie și în zilele secetoase, cu praful din cuvântul din Bărăgan, intră zilnic până la 600 de tone de praf în București. S-a mai petrecut un fenomen și ăla se petrece în sectorul 1. Și numai în sectorul 1. Din prea mult exces de bani și prea multe panseluțe plantate, toate cu pământ vegetal nou, stratul de pământ vegetal a depășit bordurile în sectorul 1. Și atunci apa îl spală, zăpada îl spală, îl cară la rigoră, se usucă la rigoră și se ridică praful pe străzi. Verificați, acum că v-am spus lucrurile astea, verificați numai cu ochii când treceți pe lângă toate spațiile verzi din sectorul 1, comparativ cu sectorul 5, comparativ cu sectorul 4. Și o să vedeți că numai în sectorul 1, stratul de pământ vegetal este deasupra bordurilor. Și gândiți-vă că sectorul 1 are suprafețe imense de spațiu verde și noi să contribuim la o viață mai bună plantând panseluțele în sectorul 1, de fapt ne-am făcut-o cu bună noastră. Stratul de pământ vegetal este sursă de poluare. Asta este ca să concretizez modul în care se cheltuie banii în București diferențiat. Mulțumesc!